Bă, tu știi că ți-am mai zis eu despre staniță, nu? Păi da, normal că mi-ai mai zis, bă. Am mai zis, bun. Da, și eu i-am zis eu așa, mă. Bă, să nu fii tu așa, tu cu mine, că eu am fost drăguț cu tine morții mătii. Iar după a trecut ăsta caboul. Iar mai apoi o pleca cu coada între picioare după ce am zis, deci nu e să crezi, mă. Și tu crezi că ai făcut-o bine ce ai făcut? Ioho, păi stai să vezi după. Tu. Oh, dar cine vine, mă? Care, mă? Oh. Alo, Sighetu! Aoleo! Bă, Mădălin, băiețel fin! Ce faci, mă? Prizonă! Am scos o găină la păscut de câte vezi. No, asta-i nouă, mă, chiar că. Da, cine ești? Adelina Srei. Ai de pura mea, no, asta chiar că era. Iubire, zi ceva, mă! Dar zi ceva, mă, Adelino! Nu mă lăsa așa, mă! Te iubesc! Oh, ce drăguță ești! No, asta nu-i normală, mă. Bă, Mădălin, ai grijă că poate e un gold digger de ăla. Digger-i măta! Nu-i așa, iubire! Stai, ce? Da, unde s-a dus, mă? Unde te-ai dus, iubi? Coaie, ești cu șorobanca goară, bă! Au futus morții mătii! Pip! Dar cine mă sună? Asta-i sună pe aici. Ok. Alo? Cine, mă? Random! Octavianul! Ce faci? Bă, te rog frumos, mă spune ce se întâmplă, mă, de ce m-ai sunat la naiba? Că știi că eu am zi liberă, mă. Multe s-a întâmplat! Da, bine, dar noi suntem ni. Băi, piesa! Am nevoie de tine rapid, bă! Dar de ce? De ce ai nevoie de mine? Că așa vreau eu, tiporco, tu! Mă, nu știu că tu știi italiană, mă. Du-te în pula mea! Pip! What? Random? Yeah! Ce vrei? Da, de ce ai plecat așa grăbit? Că noi eram aici în cameră și tu dintr-o dată ai plecat. Am treaba mea, nu faceți voi griji, am eu treaba mea. Ok. Câteva momente mai târziu. Așa. Ok. Bun. Trebuie să mă duc până prin Moldova. Yay! Ok. Moldova. Ca să zic. Ce la naiba, nu? Eu acum mă duc la Moldoveano. Hai schimb bagaj aici. Dar ce? Stai, random, pot să se explic. Te rog frumos, lasă-mă să se explic, te rog frumos. Păi explică-mi, te rog frumos. Ok. Așa. Ok. Deci, totul a început într-o zi de dimineață, da? Cerul era albastru, iar eu la mașina aceasta eram. Dintr-o dată apare cineva la spatele meu. Nu știu cine dracu era, dar după ce m-am uitat, era Mădălin, mirosind a depresie și a
WC-uri publice. A, da. Și alcoolul. Ok, ok. Și Mădălin mi-a spus așa. Oh, dar ce naiba, mă, așa am zis eu. Bă, Niță, bă, să nu ai încredere în femei. Tu naibii. Iar eu am spus așa. Bă, da, ăsta-i drogat. Ia mai respectă și tu femeile, bă, țibre. Și el dintr-o dată, ăsta m-a venit în sine. Iar eu m-am ferit și m-am ferit. Iar ăsta nu știu cum naiba, dar ăsta a sărit pe mine și m-a închis la gaz în mașină. Nu știu cum naiba. Uita, țipam. Și ăsta... What? Da, și uite așa s-a întâmplat. Aoleo. Bă, deci, stai. Dar noi de ce suntem în Republica Moldova? De ce suntem? Uite, eu am treabă, da? Am treabă. Iar tu și cu el trebuie să stați aici, liniștiți și cuminți. E și anume de ce ești în Republica Moldova. Treaba mea. Așa că voi stați aici când mă duc la cineva. Pa! Și ține-mă pe nebunul ăsta deoparte, pe amărât. Ai venit! Dă-te, mă, dă-te! Uși! Așa. Random! Da, sunt aici. Ce vrei? Băi, Random, băi! Avem o treabă de făcut ca lumea. Da, mă, da. Da, am înțeles. De asta noi trebuie să facem asta! Ai înțeles? Bun, o să livrezi eu acel... Bun, o să livrezi, bun? Nu, bine! Ama pot să plec? Du-te! Acum! No, îți gata, veți, îți gata. No, bine, hai să mergem acum, bă. No, îți toți în mașină. La unde-i Mădălin? Uite-l acolo, în bacheta din spate. Ok, atunci hai să mergem. Hai, marș. Câteva momente mai târziu. Pip. Oh, pip. Alo. Random. Dar de ce ești? Zi unde-i vinul? Ce vin? Hai că vezi tu. Bă, ce vin, mă? Zi, mă, ce vin? Pip. Mă, am de capul meu ăsta insignit rău, mă. Dar ce să aude de afară, mă? Ce țipete, mă? Ce? Da, uită-te Republica Moldova, sus! Aoleu!